Hei, salut și bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi o să reacționăm la primul meu video de pe canal. O trecut un an și aș vrea să reacționăm pentru că o să fie destul de amuzant. Pentru că, da, o trecut un an, mi s-a schimbat vocea mai multe, da. Așa, înainte să începem, hai să strângem la acest videoclip peste 10 like-uri. Și da, dacă se începe peste 10 like-uri, o să facem la primul videoclip, o să reacționăm la primul videoclip al lui Filip de pe canal. La el nu o să fie un an, dar nu nimic, mai pică face și el un an de când are canalul. Deci, da, hai să începem, să nu mai lungim. Bun. Găsit la un episod. Asta este primul meu videoclip pe acest canal. Deci nu vine să cred, ce voce de copil aveam. Doamne, ce voce, da. Deci nu mai pot de râs, eu mă abțin să nu râd. Da. Scrieți în comentarii cum este vocea mea, e foarte amuzantă, cum s-a schimbat așa de mult. Bun. Continuăm să vedem ce mai face Ruben. Acum un an, ce-a făcut Ruben acum un an. Vă mulțumesc pentru 10 abonați care i-am strâns. Da, am uitat să vă spun. Haideți vă rog cu 2 abonați ca să facem și noi 800 de abonați. Ar fi foarte bine să facem 800 de abonați, pentru că videoul ăsta cred că o să-l păsăm la 800 de abonați. Haideți vă rog să facem 800 de abonați. Pentru că asta o să fie și o surpriză, 800 de abonați, o să fie de râs. Videoul ăsta cam o să fie de râs. Da. Haideți vă rog, mai 2 abonați până la 800, vă rog. Și dacă vreți să facem partea a doua la acest videoclip, haideți să strângem, vă rog, 5 like-uri ca să facem și partea a doua. Bun. Dacă vreți să mă joc Roblox cumva sau orice joc, scrieți în comentarii și o să mă joc. Bun, continuăm. Ce voce aveam, da. Ce joc mai vreți să mă joc pe Roblox? Dăm play și ce să alegem? Alegem ăsta că e mai cute. Că-l alegem. Hai să-l alegem pe ăsta din mijloc. Da, nu știu. E ceva cu pizza, am văzut. Trebuie să livrăm pizza, cam așa trebuie. Yes, classic. Eu doar ce mă uit, eu fică sunt șef aici. Ce fac? Da, tu Ruben e șeful la tot, așa-i? Da, să știți că asta a fost prima oară când m-am jucat jocul ăsta, da, și de aia nu știam nimic. Continuăm. Stai că eu nu știu. Uite acolo trebuie să apăs. Perfect. Aici mi-a spawnat, nu vrem aici. Da, unde vrei, Ruben, să te spawnezi? La pizza? Lasă, faci și tu picioare mai bune, că ce skin aveam eu aici, Doamne, ce urât eram, da. Da. Bun. Ce e asta? Petul meu. Da, așa acum unde era? Eu mai un pic acolo cântam, petul meu. Ce faci așa, Ruben, Doamne? Ce minte aveam eu? Aia. Acum un an. Ai. O să merg mai repede cu mașina. Ruben fură mașini, da, așa sunt eu fur. Să știți că nu sunt așa, dar doar în jocuri. Eu nici nu știu să conduc mașina, Doamne ferește, Ruben, da. Dacă nici din joc nu știu să conduc, da, pe aia de realitate, cred că nici nu știu să o pornesc. Nu știam să pornesc atunci, acum știu să pornesc o mașină în realitate. Destul de ușor și poate știu și să merg, oricum am mers, da, cu cineva lângă mine. Normal cu cineva lângă mine, n-are cum să nu fie nimeni. Să livrăm pizza! Nu, livrăm altceva, normal că pizza. Ai spus și înainte să încep, Doamne ferește, Ruben. Vă rog să nu băgați sonorul care o să fie de afară. Oamenii fac treabă, da. Pe sâmbătă, ultima zi. Nu-i vineri. De aia fac treabă, nici nu mai știu ce zi, da. Și luăm pizza.
Pe Ruben cade pizza din cer, eu nu știam că cade pizza din cer, normal că l-ai pizza, că trebuie să duci la pizzerie ca să iei pizza. Nu-ți cade pizza din cer. Deci... Puțin vaccinări, pentru că ce creier aveam, cum să cadă pizza din cer, da. Puțin fac nervi, pentru că creierul meu atunci era 0-0, acum e mai plin puțin. Da. Să știți, atunci eram în clasa 6-a și acum vin clasa 8-a, Doamne, deci nu vine să cred, eu vin clasa 8-a și dau evaluarea aia, nu vine să cred, deci mie nu vine să cred. Ce scrieți în comentarii cei care vin și ei la 8-a și scrieți în comentarii ce faceți voi vara asta. Mergi odată, nu stai la rând. Da, mergi odată că stai la rând. Pe dacă nu știi să conduci, normal că trebuie să stai la rând. Stai după mașina aia, Doamne ferește, Ruben. Tu mai bine după mine. Nu știu să conduc. Măcar ai recunoscut, Ruben, că nu știi să conduci, măcar atâta. Zic că vreau să prind o viteză mare, mare. Să mă duc. Da, foarte mare viteză ai prins, Ruben, deci nu mai puteai. Măcar bine că ești aproape de pizzerie, mai ai puțin și ajungi. Măcar bine că ai găsit pizzeria, de unde să iei pizza. Casa aia. Deci am dat tot accept. Ce slab conduc. Bravo, Ruben, îți dau un plus pentru asta, că ai spus că conduci slab. Îți dau un plus. E parcarea, stai că știu cum. Parcarea e și... Wow, Ruben, ce fain ai parcat. L-ai încurcat pe ăla să parcheze. Doamne, iartă-mă, te rog, pentru Ruben de anul trecut, că e cam fără creier. Și de aici la o pizza. Aici putem să luăm și una din aia. Da, e cu roș. Lasă-mă să trec. Da, acum sunt care livrează și trebuie să... Nu vreau să-mi iau nimic, că vreau doar să livrez. Dar nu știu ce să livrez. Da, nu știu ce livrezi, Doamne, Ruben, acum câteva minute ai spus că e jocul cu pizza și tu nu știi să livrezi. Doamne, Ruben, da. Creier zero la Ruben. De anul trecut. Acum e mai plin. Așa, pun asta și atât. Nici plin, dar e destul de plin. E cu robuci, nu pot. Dar de ce trebuie să dau robuci? Aici luăm pizza, cred că da. Uite pizza. Pizza. Asta e pizza mea. Gata. Mergem să livrăm. Hai că cam... Stai jocul ăsta în car. Doamne, Ruben, ai luat o altă mașină. Deci Ruben a luat altă mașină. Mașina lui era aia și a luat-o pe asta. Ce uit tu, ești, Ruben, da. Continuăm. Îmi place și pizza e cam... Ce am spus eu că e? Nici nu o mers bine și deja o dat în perete. Doamne. Pizza e preferata mea. Dă ce ăsta? Dă-te! Da, scrieți în comentarii ce mâncare este preferata voastră. A mea tot pizza a rămas. Dă-te! Da, eu cu cineva mă ciugnam atunci. Ce slab conduci! Da, parcă tu conduci, Ruben, cel mai bine. Așa-i. Nu știu de ce conduc așa de... Aoleu, se lasă noaptea. Hai că eu merg pe drumul care... Eu nu merg pe drum normal. Stai. Eu trebuie să las pizza, nu aici. Nu vezi cum arată drumul, Ruben. Aici vorbeam cu ei. Aici vorbea cu el. Adică eu vorbeam cu mine atunci. Da. Ați înțeles? Da. Sper că da. Nu vezi?
Of, că eu nu știu să mă duc, nu mai mă duc, las pizza aici, uite, și gata. Și aici trebuia să-l lași, Ruben, unde vrea să-l lași? Normal că aici trebuia să-l lași. Pizza. Da, am făcut bănuți, eu. Doamne, pe normal când dai pizza la ceva, nu, vrei să faci altceva, normal că bani trebuie să faci. Am în spate. Mergem în față. Nu știu de ce plantează așa de mulți. Trebuie să mă duc să par. Ca să te încurce pe tine, Ruben. Ce întrebare stupidă. Hai să parcăm undeva bine. Cel mai fain Da, o parcat cel mai bine aici. Foarte bine. loc din planetă. Hai să mergem să mai luăm o pizza aici, Joy. Aici acum se face, cred că pizza. Nu vreau să mă fac o pizza. Nu vreau să mă fac o pizza, model, Doamne, Ruben. Ce creier avea atunci? 0-0. Continuăm. Scrieți în comentariu cine îi place pizza. Vreau să văd cine îi place Da, scrieți acum în comentarii dacă vă place pizza. pizza aceasta. Să primesc cadou. Eu câți bani am? Unde-s banii mei? Mamă, câți bani primesc? Eu sunt șeful, cred că. O fi că eu sunt șeful acestui joc? N-are cum. Joc. Nu e niciun șef, ce ai. Primesc cu banii. Ce fain arată pizza mea. N-are cum să fiu eu șeful. Iau pizza repede și mergem să o luăm. Cât de multe-s! Vreau să duc 3 pizza pe ziua de azi. Eu sunt șeful și asta e mașina de șef. Acum eu luat, deci altcineva a luat acum mașina lui Ruben. Data trecută, stai să treacă asta. Data trecută eu am la mașina lui altcineva și data asta el la mașina mea. Nu știu cine. Da, bine că măcar am o mașină. Trebuie să luăm. Casa e fix aici, lângă mine. A5. Deci, bă, 2 la A5, Ruben. Acolo scrie A3. Și eu am zis A5. Doamne ferește. zăburile. În față. Uite că avem și acolo. Oi. Am frică trebuie să merg pe jos, că nu mă descurc deloc cu mașina asta. Uite, deja am ajuns. Mă dau jos din mașină. Cred că dacă el mergea pe jos tot de când a început asta, cred că deja era gata episodul, că mergea mai repede pe jos decât cu mașina. Mersi pentru bănuți. Dacă e fost așa. Cum pentru bănuți, că e aproape un prieten. Așa. Să vedem. Ce-a fost cu vocea aia? Să vedem! Doamne, da. Ruben și vocile lui ascuțite. Și ultima, nu știu că pot să ieși atât de multe. Uite acolo, până acolo, hai că mă duc mașina să văd dacă mă las mașina aici. Ar trebui să o lași, pentru că cred că o să te încurci. Nici nu mai știu dacă m-am încurcat. Da, hai că vedem acum. Unde e aici? Nu. Duc. Aici casa mea? Scrie Ruben Veselu. Deja știu să parchez, gata, asta știu. Unde ești? Îmi place. S-a făcut vizibil, da. Am primit și salariul, ce fain. Aici eu. Am primit și salariul, ce fain, da.
Uite, acolo scrie data. A fost... am început clasa a 7-a, cred că, sau... Cred că da, pentru că scrie a 8-a. Nu, eram în august. Vara trecută. Eram în august, deci veneam în clasa 7-a. Adică bani, mersi foarte mult. Wow, parcă lumea nu știa că coins înseamnă bani. Mamă, ce ai descoperit? Ai descoperit America, Ruben. Pentru bănuți. Hainele mele unde-s? Unde-s hainele mele? Nu pot. M-am dus să-mi iau haine. Nu știu de aia de făcut. Gata, nu mai are haine. Pizza. Uite aici, mă. Nu pizza, o pizzeria. Ruben, pizzeria. Da, română 0. Apasă asta 1. Aici. Să parchez undeva mai bine. Am parcat-o puțin mai în spate, dar n-are nimic. E că mă doresc, dar n-am mai bine, dar nu mai am bani. Asta, pizza asta și asta. Iau 3 pizza-uri și asta ce sunt. Aoleu, câte vânzări trebuie să duc eu pe ziua de azi. Asta e. Iar să se încurce la mașini. Da, Ruben. Trebuia să merg aici. Ruben. Am pus și un cola. Dă banii. Dă banii. Dă bănuții. Te rog, Ruben, să nu mai zici așa. Bănuții, Doamne. Eu când aveam ce să vorbesc și ziceam bănuții, da, bănuții. Sărac sunt, Ruben, eram. Și stop. În joc eram. Ce să continui? Mersi pentru aplaudare. Mesli, foarte bine vorbești, Ruben, Mesli. Foarte. Bravo, nota 10. Dacă tu mă primesc, mulți coins. Ce pizza fană era aia? Mai am o doză de dusă, ce e asta, nu știu ce e asta. Și după aia duc și pizza la oamenii ăștia care vor să făcut noaptea. Și trebuie. Hai că mai este puțin și din păcate nu mai putem să râdem. Scrieți în comentarii cât de mult ați râs. Dacă mai e puțin, poate mai ne face Ruben ceva de râs. Până la final. Mă duc și eu la culcare. După ce vând asta, mă duc și eu la culcare și după aia încheie vlogul. Mă las aici, mă duc pe vlogul. Ruben, eu îți propun să deschizi gura mai larg când vorbești, nu ce e asta? Nici nu știu să fac vlog atunci, Doamne, Ruben. Așa. Asta favorită. Tot aici. Cât de vreau asta. Asta favorită. Nu au vrut asta. Stai că ea nu au vrut asta. Doamne, Ruben, nu mai știi casele, da. Și Ruben în gurcă. Corect. O zis corect acolo. Așa. Ce mulți bani la asta, cred că e cea mai faină pizza. Și mai am una, mă duc și cu asta. Asta e mai încolo. Mai departe, asta e mașina mea. Care eu o conduc special. Da, tu special o conduci, că ți-ai lăsat odată ai încurcat mașina și nu mai știi la casa aia, dacă ai încurcat-o, ai luat alta prima oară. Da, Ruben, bravo. Și tu treci în secunda asta, dacă pot să trec. Mamă, ce parcurs fac eu aici. Ce parcurs ai făcut pe acolo? Că nici n-ai filmat, cred că am tăiat partea aia. Da. Nu, ce bucuroasă ești. Așa, și Ce-a fost cu aia? Eu, ce bucuroasă ești. Doamne, Ruben, da. Da, puțin dus cu capul, Ruben, ai fost.
mă duc să duc mașina înapoi. Fim respectuoși, să ducem mașina. Da, cu câteva minute ai spus că asta este propria mea mașină și acum ducem mașina înapoi, să fim respectuoși. Da, Ruben, bravo, bravo. Oscar, la Ruben, Oscar. Să înapoi, să aibă cu ce să meargă încă timp eu dorm, poate alții sunt de noapte, lucră de noapte. Eu, săptămâna asta, Tu ești mai special și lucruri de ziua, așa e. nu trezi. Auzi, săptămâna asta lucră de zi, Doamne, parcă te-ai jucat, parcă ai locuit acolo, în șocolat, da, Ruben, care 0. Nu, scuzați-mă, Scuzați-mă, auzi, scuzați-mă, parchez pentru mine. Da, am parcat și eu mai bine de data. Da, de data asta chiar o parcat destul de bine, scrieți o notă de care a fost parcarea cea mai bună. Eu aș zice că ultima a fost cea mai bună parcare. Asta puțin mai bine. Haideți să facem la acest videoclip 5 like-uri. Și cam atât a fost videoclipul de astăzi. Mă sper că v-a plăcut. Ce-a fost cu vocea aia? Doamne ferește, Ruben. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Bun, și cam asta a fost video acesta cu reacția la videoclipul meu de acum un an. Da, scrieți în comentarii cum vi s-a părut și scrieți în comentarii dacă ați râs. Eu am râs, da, destul de mult și am mai pus și pauză în timp ce râdeam pentru că nu mai puteam să mă abțin, da. Și scrieți în comentarii ce jocuri vreți să mai fac și ați zice la acest videoclip peste 10 like-uri ca să reacționăm la primul videoclip al lui Filip, da. Și noi să ne vedem la video următoare. Pa, pa!